Bună, dragii mei! Astăzi, împreună cu Tradizan, vă prezentăm o salată absolut delicioasă pentru masa de Crăciun și uitați aceste boluri oliviere absolut superbe pe care le găsiți pe site-ul lor. Și avem nevoie de 6 castraveți murați pe care i-am tăiat brunos cu bulețe micuțe, după care am luat 7 ouă, le-am fiert și le-am tăiat și pe acestea cuburi. Așa, acum am luat două cepe roșii, le-am tăiat cu bulețe. După ce le-am tăiat cu bulețe, am pus o lingură de oțet, o lingură de ulei de floarea soarelui, un praf de sare și un praf de zahăr. Uitați aici. Așa, după care avem nevoie de 300 de grame de mușchi filet. L-am luat, l-am tăiat cuburi micuțe, cu multă răbdare. Într-un bol am pus 2 gălbenușuri de ou fierte cu unul crud și am început să fac o maioneză. Aceste oliviere le găsiți pe site-ul lor, sunt absolut superbe și uitați aceste boluri care toate sunt din lemn de măslin. După care am fiert 10 cartofi, i-am tăiat cuburi, i-am răcit, i-am condimentat cu sare și piper și am adăugat 4 linguri de maioneză. Am luat acest platou superb, care parcă este într-un stil așa italian, grecesc, nici nu știu. Am pus la bază cartofii, am venit cu mușchiul filet afumat. Uitați aici, am venit cu un strat subțire de maioneză. Aici facem ca și la un tort. Condimentăm, bineînțeles, cu puțină sare, cu puțin piper. Am adăugat castraveții murați. Așa, din nou un strat subțire de maioneză. Am pus oul. Așa. Doamne, ce bună este! Sare, piper. Din nou am venit cu al doilea strat de maioneză cu cartofi, sare și piper. Am pus ceapa murată. Așa. După care sare, piper, bineînțeles, pătrunjel proaspăt, maioneză și la final am pus o rodie întreagă. Am scos semințele dintr-o rodie și uitați ce bine arată. Am lăsat peste noapte la rece, am decorat cu câteva frunze de mentă proaspătă și acesta este rezultatul final. Tradizan și Roxana Blenche vă urează sărbători frumoase!